ChatGPT a devenit o parte foarte importantă din viața noastră. Personal îl folosesc pentru facultate, pentru postările de pe conturi, pentru scris mail-uri, pentru pus întrebări stupide, pentru idei. Practic, e ca un asistent personal și sunt convinsă că și voi îl folosiți măcar pentru temele de la școală. Așa că m-am gândit astăzi să vedem cum s-ar descurca ChatGPT la bacul la română. Așa că am ales un subiect de bac. L-am ales pe cel din 2022 pentru că e cel pe care l-am dat eu când am obținut nota 10. Apropo, aveți rezolvarea făcută de mine postată pe canal. Și le-am dat lui ChatGPT pe care l-am rugat să rezolve de nota 10. I-am dat copy-paste rezolvări într-un document și hai să vedem ce a ieșit. O să-l corectăm fix cum corectez eu rezolvările copiilor la simulări. Bun, hai să trecem la treabă. Avem rezolvarea chatului, avem template-ul pe care corectez eu simulările, avem și subiectul, deci hai să vedem ce i-a ieșit chatului. La subiectul 1A, prima cerință era să indicăm sensul din text al secvenței de față. Chatul ce a făcut? A zis: secvența de față din textul suport se referă la studentele care vin în vizită la doamna Elena Cuza, acestea fiind personajele descrise în fragment. E greșit. Când cere sensul secvenței din text, nouă ne trebuie un sinonim, nu o explicație în foarte multe cuvinte. Un răspuns corect era sensul secvenței din text de față este bla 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 și cred că răspunsul corect era prezenți. Deci, cum ne spune și baremul, a pierdut cele 4 puncte pentru că nu a dat sinonimul, a formulat măcar răspunsul în enunț și a avut ortografia și punctuația corectă, deci primește 2 din 6 puncte. Iar la comentarii spunem: răspunsul este un sinonim, nu o explicație. Bun. La 2. Ne întreba scopul cu care studentele o vizitează pe Elena Cuza, utilizând informațiile din text. Studentele o vizitează pe Elena Cuza pentru a înmâna o adresă de omagiu din partea colegilor lor de la Universitatea din București. Ideea e corectă, dar nu dăm citate la exercițiul 2, doar la exercițiul 3 se dă citat direct din text. Deci ar fi fost corect să spună pentru a înmâna o scrisoare omagială din partea colegilor lor. E o greșeală. Ce spune baremul? Menționarea scopului are 4 puncte. Ei au menționat scopul, dar nu l-au pus în cuvintele lor, ci l-au pus în citatul din text, așa că o să-i dăm 2 puncte din 4. Apoi s-a răspuns corect, ortografie și punctuație sunt corecte. Deci are 4 din 6 puncte aici. Iar la comentariu îi spunem: răspundem în cuvintele noastre. Bun. Mai departe, la 3. Ce voia cerința? O reacție a Elenei Cuza când aude pomenindu-se numele soțului ei, justificând consecvență din textul dat. Reacția Elenei Cuza este de emoție profundă. Asta nu prea e o reacție. O reacție este, în cazul ăsta, răspunsul corect era lăcrimatul. O reacție, nu știu, că se sperie sau că spune ceva. O reacție nu e o emoție, deci nu prea e corect. Manifestată printr-o lacrimă, ok, aici e corect. Care se strecură încet în momentul în care aude pomenindu-se numele soțului ei. Acest lucru arată iubirea și durerea aici interpretat. Nu asta vrea cerința de la noi. Cerința vrea să spui de lacrimă, ok, să zicem că ai zis, și apoi să vii cu un citat în care să arăți unde, citatul din text în care vezi că a lăcrimat. Și atunci, ce spune baremul? Precizarea unei reacții, de exemplu că lăcrimează, hai să zicem că a dat-o, deși a spus întâi că e emoție și după aia a zis cum se exprimă, dar o luăm în considerare așa. Justificarea răspunsului cu o secvență. N-a dat-o pe asta chat-ul, deci pe astea nu le ia. Formulare în enunț avem, corectitudine exprimării avem. Deci avem 4 din 6 puncte și aici. Iar la comentarii îi spunem că nu avem citatul din text, plus nu trebuie să explicăm reacția ei. Trebuie doar să spunem ce reacție a fost și să venim cu citatul. Bun. La 4. Ce vrea cerința? Motivul pentru care Elena Cuza locuiește la Piatra Neamț. După revenirea în țară, Elena Cuza locuiește la Piatra Neamț pentru că o familie bogată din oraș i-a oferit găzduire punându-i la dispoziție o căsuță. E adevărat, dar parte din motiv mai era și faptul că i-a deruse casa lui Teodor Rosetti când plecase din țară. Și n-a dat în răspuns și partea asta chatul. Așa că a dat doar jumătate din răspuns. Se numește încercare de explicare, așa că primește 2 puncte din 4 aici. Corectitudine exprimării și ortografie, în rest avem. Formulare în enunț avem. Deci din nou 4 din 6 puncte. Punem răspuns incomplet la comentarii. Bun. Și la 5, ultima cerință de subiectul 1A,
Prezintă în 30-50 de cuvinte o trăsătură morală a Elenei Cuza, așa cum reiese din textul dat. Ia să vedem. O trăsătură morală a Elenei Cuza este noblețea sufletească. Hai să zicem că merge, da. Deoarece, în ciuda suferințelor trăite, păstrează o demnitate calmă și o iubire profundă pentru soțul ei. E corect, dar putea să mai explice. Asta e ceva destul de vag. Iar ca și număr de cuvinte, are doar 25. Deci nu a respectat numărul de cuvinte. Și atunci pe barem avem așa. Precizarea trăsăturii o avem, dar la prezentarea adecvată și nuanțată nu pot să-i dau 2 puncte, îi dau doar încercare de prezentare 1 punct. Putea să fie mai precis. Numărul de cuvinte nu-l avem. Corectitudinea exprimării o avem. Deci, din nou, 4 din 6 puncte. Număr de cuvinte insuficient, că aveam nevoie de 30 de cuvinte minim, plus mai aveam nevoie de explicații. Deci, per total, la subiectul 1A, ChatGPT a luat doar 18 din 30 de puncte. Hai să vedem la subiectul 1B. De la prima vedere, e clar că e ceva în neregulă. Uitați-vă la așezarea asta în pagină. La subiectul 1B trebuie să avem 4 paragrafe, trebuie să... Bine, el nu are niciun paragraf, practic. Trebuie să avem 150 de cuvinte, el se vede clar că nu are, o să le număr după aia să văd câte sunt. Deci, din start e ceva în neregulă. Hai să vedem întâi care are exact cerința. Un text de minim 150 de cuvinte în care se argumentează că întâlnirea cu o personalitate istorică, socială, culturală produce sau nu emoții. Bun, hai să vedem ce a scris el. Întâlnirea cu o personalitate produce emoție datorită impactului pe care aceste persoane îl au asupra societății și a exemplului lor. În textul Doamna Elena Cuza de Nicolae Iorga, studentele sunt emoționate când o întâlnesc pe Elena Cuza, o personalitate istorică importantă. Această emoție e dată de contextul în care o vizitează, aducându-i omagiu pentru rolul său în istoria României. În viața personală, întâlnirea cu o personalitate poate fi un moment unic, care lasă o amprentă puternică asupra celui care o întâlnește, fie prin exemple de curaj și inteligență, fie prin realizările impresionante ale acestei persoane. Personalitățile, prin comportamentul lor, trezesc admirație și inspiră schimbări în atitudinile noastre. Da. Ideile nu sunt rele, dar e clar că chat-ul nu a înțeles nimic din structura argumentării, din ce se punctează la subiect, așa că presimt un punctaj destul de mic. Deci, în primul rând, opinia. Opinia, o să presupun că opinia lui era până aici, da? Până la în textul. Întâlnirea cu o personalitate produce emoție datorită impactului pe care aceste persoane l-au asupra societății și a exemplului lor. E ok, doar că trebuia să înceapă cu în opinia mea, sau cu consider că, dar asta o să scădem la conectori. Deci, momentan, putem să-i punem 1 din 1 puncte aici. E ok. Eu de obicei vă recomand pentru introducere, care ar trebui să aibă un paragraf separat, să puneți întâi o definiție a unuia din termenii din cerință și abia apoi să veniți cu opinia, dar să zicem că punctăm aici. Apoi, se presupune că aici începe argumentul 1. În textul Doamna Elena Cuza de Nicolae Iorga, studentele bla bla, deci ei au început direct cu exemplu din textul suport. Dar argumentul trebuie să aibă o idee principală. În cazul nostru n-are. Nu ai idee principală. Apoi, trebuie să aibă idei secundare. N-are. Nu ai idei secundare. Și de-abia apoi trebuie să vină cu exemplu din textul suport, care are 3 puncte. Hai să vedem cum le-a dat. În textul Doamna Elena Cuza de Nicolae Iorga, studentele sunt emoționate când o întâlnesc pe Elena Cuza, o personalitate istorică importantă. Această emoție e dată de contextul în care o vizitează, aducându-i omagiu pentru rolul său în istoria României. Ok, e un context bun, se leagă bine cu opinia. Ar fi trebuit să lege și cu ideea principală a argumentului, dar nu avem. Și încă o chestie, e explicată bine ideea, dar nu au dat și citate din textul suport. Valorificarea textului suport trebuie să conțină legătura cu argumentul nostru, explicațiile în cuvintele noastre și apoi exemple prin citate din text. Și atunci va primi doar 2 din cele 3 puncte pentru că nu are și citate. Nu ai citate. Bun, ăsta ar fi fost argumentul 1. Acum argumentul 2. Începe direct cu în viața personală, întâlnirea nu știu ce, deci a trecut direct la experiența personală.
Și atunci avem 0 puncte la ideea principală, 0 puncte la idei secundare. Hai să vedem ce a făcut pe experiență personală culturală. În viața personală, întâlnirea cu o personalitate poate fi un moment unic care lasă o amprentă puternică asupra celui care o întâlnește, fie prin exemple de curaj și inteligență, fie prin realizările impresionante ale acestei persoane. Într-adevăr, o idee foarte bună și exprimată corect, doar că e cam generală. Adică asta ar fi putut fi o idee de dezvoltarea argumentului. La experiență personală trebuie să veniți cu ceva mai concret, adică, nu știu, eu m-am întâlnit cu nu știu ce persoană și a produs nu știu ce emoții asupra mea, nu puteți să o lăsați așa în general. Și atunci nu pot să-i dau punctul nici pe asta. Deci 0 din 1 puncte nu este personală, este generală. Și concluzia, care o să presupun că e ultima propoziție din text. Personalitățile, prin comportamentul lor, trezesc admirație și inspiră schimbări în atitudinile noastre. Da, și asta e corectă, dar din nou n-are conector, dar asta scădem la conectori. Deci 1 din 1 puncte e ok. Acum, conector. N-are niciun fel de conector. Opinia trebuie să înceapă cu un opinia mea sau cu consider că. Argumentele trebuie să aibă în primul rând, în al doilea rând. Concluzia trebuie să aibă în concluzie. N-avem nimic din astea. 0 din 2 puncte lipsesc. Respectarea normelor limbii. Asta da, chat-ul nu face greșeli de normele limbii, nici de punctuație. Deci e bine, e bine. Așezarea în pagină, lizibilitatea. Și aici 0 pentru că ar trebui să avem 4 paragrafe. Paragraful 1, opinia, paragraful 2, argumentul 1, paragraful 3, argumentul 2, paragraful 4, concluzia. Textul nu are nici măcar un paragraf, e totul un buluc. Deci 0 din 1 puncte, nu ai paragrafe. Despre scris nu am ce comenta despre lizibilitate, că e scris de tipar. Așa. Numărul minim de cuvinte, hai să vedem câte are, că eu presimt că nu le are. Are 106 cuvinte, ne trebuiau minim 150. Așa că 0 din 1 puncte și aici ai doar 106 cuvinte. Și atunci, per total, chat-ul a luat la acest subiect doar 6 din 20 de puncte. E clar că nu știe ce punctează baremul, nu știe care e structura unei argumentări și nu știe ce vrea practic bacul de la un elev. Bun. Hai să vedem subiectul al doilea. Avem de prezentat perspectiva narrativă dintr-un fragment și fragmentul are perspectivă obiectivă, da? V-am zis, vă mai repet, aveți rezolvarea mea completă pe canal ca să vedeți cum trebuia gândită. Deci asta era cu perspectivă obiectivă. Hai să vedem ce a făcut chat-ul. Perspectiva narrativă din fragment este una obiectivă. Ok. Specifică narațiunii la persoana a treia. Ok, să zicem. Naratorul e omniscient și prezintă, e corect, și prezintă atât acțiunile personajelor cât și detalii despre gândurile și trăirile lor interioare. Foarte bine. De exemplu, naratorul observă atât acțiunile personajului Radu Comșa, cât și modul în care acesta este perceput de colonel, iar descrierea este una detașată și lipsită de implicare emoțională directă. Sunt informații corecte toate, într-adevăr. Aici se termină? Da. Informații corecte toate, dar cam incomplete. Hai să vedem în primul rând câte cuvinte are. Are 60 de cuvinte, deci avem minim 50, putem să-i dăm punctajul pe redactare. Bun. Hai să vedem ce zice baremul. Pentru precizarea tipului de perspectivă avem 2 puncte. A precizat că e obiectivă, așa că le primește. 2 din 2 puncte, e bine. Apoi, la prezentarea perspectivei, hai să ne uităm puțin fix pe barem. Zice așa: prezentarea perspectivei narrative, de exemplu, relatarea la persoana a treia, omnisciență, lucruri pe care el le-a precizat. Prezentarea adecvată și nuanțată prin ilustrare cu exemple din fragmentul dat, 4 puncte. Nu e cazul să le ia la noi pe toate, pentru că n-are citate, n-are explicații. Singura explicație pe care a dat-o e acolo la omnisciență, în rest n-a explicat nimic. Prezentare ezitantă prin raportare la fragmentul dat, 2 puncte, cred că aici ne încadrăm noi. Încercare de valorificare a fragmentului, simpla indicarea unor particularități ale perspectivei narrative, fără raportare la fragment. S-a raportat la fragment aici, în ultima bucată, când a zis de Radu Comșa, că ne spune de el și așa și așa. Așa că nu pot să-i dau doar un punct, o să-i dau 2, da? Încercare de raportare, încercare de prezentare. 2 din 4 puncte. Nu ai exemple. Apoi, pentru că are minim 50 de cuvinte, că vedeți, în cerință ne spune, punctajul pe redactare se acordă doar dacă ai minim 50 de cuvinte și dezvolți subiectul. Deci putem să acordăm punctajul pe redactare. Limba literară e folosită, e bine. Logica înlănțuirii ideilor, e bine. Ortografie e bine, la capitolul ăsta chat-ul nu face greșeli. Punctuație e bine, deci ia 8 din 10 puncte pe subiectul al doilea.
Și ajungem la subiectul al treilea, la care cerința era să prezentăm particularitățile unei comedii studiate. Hai să vedem ce a făcut chat-ul. De la prima vedere observ că sunt cam puține cuvinte. Hai să vedem despre câte e vorba. Sunt 165. Iar cerința ne spune că punctajul pe redactare se acordă doar dacă avem minim 400 de cuvinte. Deci din start tot punctajul pe redactare este 0. Deci aici peste tot avem 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. O să scriu doar aici la început, nu ai 400 de cuvinte. Deci din start, dacă nu ați atins 400 de cuvinte sau dacă nu ați vorbit despre o comedie, punctele astea s-au dus, 12. Hai să vedem pe conținut ce a făcut totuși. Hai să citim ce a scris cea. Comedia O scrisoare pierdută de Ele Caragiale e un exemplu clasic de comedie în literatura română, încadrându-se în curentul realist. Două trăsături importante care îi definesc această comedie sunt satira socială și critica moravurilor politice. Comedia critică superficialitatea și corupția din lumea politică, prin intermediul unor personaje ridicole, dar reprezentative pentru anumite tipologii umane, cum ar fi Farfurii, Tipătescu și Zoe Trahanache. În scena în care cetățeanul turmentat găsește scrisoarea, se observă ironia situației, aceasta fiind una dintre tehnicile umoristice specifice comediei. O altă scenă relevantă e cea a confruntării dintre Tipătescu și Cațavencu, care ilustrează conflictul de interese politice și manipulările electorale, abordând tematica corupției și ipocriziei. Din punct de vedere structural, conflictul dramatic e un element central, acesta fiind declanșat de pierderea scrisorii compromițătoare și evoluând printr-o serie de răsturnări de situație. Personajele sunt construite astfel încât să aducă în prim plan ridicolul și defectele societății politice de la finalul secolului al XIX-lea, folosindu-se de un limbaj ironic, plin de aluzii satirice și comice. Bun, hai să vedem. Primul lucru, se cerea precizarea perioadei. Sau, mă rog, a curentului. Ei au zis curentul realist. Nu prea sunt de acord eu aici, pentru că, într-adevăr, viziunea lui Caragiale era de natură realistă, comico-satirică, dar eu mai degrabă aș fi încadrat-o în epoca marilor clasici și aș fi mers pe comedia lui Caragiale. Dar să zicem, le punctăm asta. Dar asta înseamnă că va trebui să aibă trăsăturile reprezentative pentru perioada realistă, adică, de exemplu, trăsături pentru realism ar fi inspirația dintr-o realitate socială, tipuri umane, obiectivitate naratorială. Ei au zis, două trăsături importante sunt satira socială, ok, și critica moravurilor politice. Într-adevăr, astea sunt niște trăsături pentru curentul realist. Comedia critică superficialitatea și corupția din lumea politică prin intermediul unor personaje ridicole, dar reprezentative pentru tipologii umane. Au zis și de tipuri umane, cum ar fi Farfurii, Tipătescu și Zoe Trahanache. Deci ei au numit aceste trăsături, dar că nu prea le-au dezvoltat, n-au povestit nimic. Avem numire trăsătura 1 ok, numire trăsătura 2 ok, dar la evidențieri nu pot să le dau puncte pentru că nu ne-au zis nimic. Doar așa să pomenești despre ele nu e suficient. Apoi, precizarea temei. Nu au precizat nicăieri tema. Găsește scrisoarea, orice scenă relevantă. Nu avem nicăieri numirea temei, deci 0 puncte și aici. Apoi, secvența 1 comentată. Scena în care cetățeanul turmentat găsește scrisoarea, se observă ironia situației, aceasta fiind una dintre tehnicile umoristice specifice comediei. Așa e, dar unde este prezentarea scenei? Adică povestește, se întâmplă scenă, găsește scrisoarea și ce? Cui o aduce, ce face cu ea, cum reflectă tehnicile umoristice. Nu e suficient doar să îmi zici ceva despre ea. Așa că un punct din 2. O altă scenă relevantă este cea a confruntării dintre Tipătescu și Cațavencu, care ilustrează conflictul de interese politice și manipulările electorale, abordând tematica corupției și ipocriziei. Aici mi-au zis de temă. Tematica corupției și ipocriziei. Nici măcar nu prea e corectă. Tema e temă politică într-o scrisoare pierdută și, într-adevăr, reflectă corupția și ipocrizia din lumea politică, dar nu este tema corectă, deci oricum nu le dau punctele pe temă. Iar pe a doua scenă, fix ca și la prima. Nu e suficient. Hai să și scriem astea. Aici nu are temă, nu ai evidențiere, nici aici nu ai. Numire trăsătura 1, ok. Precizarea perioadei, ok. Bun. Și ajungem și la elementele structurale de limbaj, de compoziție.
Din punct de vedere structural, conflictul dramatic e un element central, acesta fiind declanșat de pierderea scrisorii compromitătoare și evoluând într-o serie de răsturnări de situație. Corect, doar că prea puțin, adică explicăm care e conflictul dramatic, explicăm cum evoluează, care sunt răsturnările de situație, nu doar așa mi-arunci cuvintele astea. Deci, un punct din 3. Și al doilea element ar fi personajele sunt construite astfel încât să aducă în prim plan ridicolul și defectele societății politice de la finalul secolului al XIX-lea, folosindu-se de un limbaj ironic plin de aluzii satirice și comice. Ok, deci limbajul ar fi a doua tehnică. Corect, dar din nou neexplicat, deci nu am cum să acord punctajul. Și atunci, per total, pe subiectul al treilea, ChatGPT a obținut 8 din 30 de puncte. Deci, în total, are 8 cu 8, 16, cu 6, 22 și cu 18, 40 și cu punctul din oficiu 50. Fix nota 5 a făcut-o ChatGPT-ul. La limită, 5 din 10. În condițiile în care eu i-am zis să facă de nota 10. Surprinzător de puțin. M-aș fi așteptat să facă măcar de un 8, 9, dar uite, la subiectul 1 roman nu prea înțeles cerințele, n-a explicat, n-a făcut. La subiectul 1B, nu mai zic, subiectul 1B n-a înțeles nimic din el. Doar mi-a aruncat niște cuvinte acolo. Subiectul 2 destul de bine, într-adevăr. Adică dacă venea și cu niște exemple pentru pronume de subiectul al treilea și m-a explicat puțin la omnisciență, cu niște citate, privea maxim. Iar la subiectul al treilea, odată că n-a respectat numărul de cuvinte, deși scria clar, adică asta chiar trebuia să facă. Și plus că nu a explicat ca lumea, adică el e clar că știe, are noțiunile despre o scrisoare pierdută în baza lui de date, doar că nu le-a explicat, doar mi le-a aruncat acolo. Și atunci a obținut fix 5. Și atunci, ce recomandări aș face eu lui ChatGPT? Dacă ar fi să dea bacul, ipotetic. Să se uite cu mai mare atenție pe barem, să înțeleagă ce vrea de la el baremul respectiv și practic ce vrea pe examenul de bac de la cerințele astea. Să învețe structura unei argumentări și cum trebuie gândită, ce componente trebuie să aibă, cu ideile principale la argumente, ideile secundare, conectorii și așa mai departe. Să vadă și la subiectul al doilea ce se punctează, iar la subiectul al treilea să vadă cum se tratează în profunzime subiectul, cu exemple, cu explicații, astfel încât să prindă toată informația și să fie atent și la numărul de cuvinte, că a pierdut toate punctele pe redactare. Și cum l-aș putea ajuta eu, pentru că așa le fac mereu recomandări copiilor la simulări. Odată cu fișa pentru subiectul 1A, în care explic exact cum se punctează fiecare exercițiu de la subiectul 1A, la ce trebuie să fie atenți, tips and tricks, să nu piardă puncte și așa mai departe. Cartea pentru subiectul 1B, în care am toate explicațiile pentru acest subiect, structura, ce trebuie să conțină, ce definiții să pună la început, exemple de experiențe culturale, exemple făcute, 15 parcă am, făcute de mine complete, astfel încât să aveți idei de inspirație, cum să gândești ciorna, cum să o pui în idei, cum să legi ideile, deci toate explicațiile pentru asta. Cartea pentru subiectul al doilea, în care am toate tipurile de cerințe care pot pica la subiectul al doilea, explicate la fel, cu scheme, cu desene, cu ce trebuie să punctați la fiecare, șablonul pentru fiecare cerință, la ce să fiți atenți, la exprimări, mai ales la cerința cu poezia, explicații despre cum să o abordați, ce trebuie să punctați în ea și cum să le gândiți. Și la fiecare tip de cerință, modele rezolvate de mine, toate din testele de antrenament. Cartea pentru subiectul al treilea, în care am toate explicațiile despre curente literare, autori, specii literare, care e exact programa, ce trebuie să învățați și ce nu, ce are șanse să pice, plus comentariile complete și schemele lor ca să vă ajute să le învățați schematic și logic. Și pe lângă toate astea am platforma mea de Patreon, patreon.com/colega de meditații, pe care am cursul complet pentru bacalaureatul la română, la matematică și la fizică, unde pentru doar 20 de euro pe lună primiți cursul complet preînregistrate cu toate explicațiile pentru toate subiectele din BAC,
plus teme corectate săptămânal cu feedback complet fix ca cel pe care l-am făcut acum lui ChatGPT, plus simulări lunare în care verificăm evoluția voastră și încercăm să o facem cât mai bine pentru voi, cât să luați o notă cât mai mare la BAC în vară. Bun, deci patreon.com/colega-de-meditații pentru curs, www.colegademeditații.com pentru cărți și pentru orice fel de alte întrebări, curiozități, sugestii, ori aici în comentarii, ori pe Instagram @colega_de_meditații. Sper că v-a plăcut clipul de astăzi și că ați rămas cu câteva informații despre cum trebuie lucrat subiectul de BAC și că ați înțeles că nu vă puteți baza pe ChatGPT, încă cel puțin până la momentul la care filmez eu, să vă ajute 100% pentru BAC. Într-adevăr, vedeți că vă poate da niște idei, are idei bune, dar nu înțelege nimic din ce cere BAC-ul de la voi. Deci nu vă bazați pe el, învățați voi ca la carte. Și cam atât. Ne vedem săptămâna viitoare cu aceeași poveste pentru matematică. Spor la învățat!